tuturor, sunt Andreea Asan, purtătorul de cuvânt al instituției prefectului, județul Olt. Alături de mine se găsesc purtătorii de cuvânt ai structurilor Ministerului Afacerilor Interne și împreună vom susține declarații referitoare la principalele rezultate obținute în acest sfârșit de săptămână în contextul sărbătorii Rusalilor și a începerii vacanței școlare. Am fost preocupați ca în această mini-vacanță oltenii să petreacă într-un climat de siguranță publică, scop în care am dispus o serie de măsuri ce au fost aduse la cunoștință publică în data de 10 iunie anul curent. Suntem bucuroși să constatăm că aceste măsuri și-au atins scopul în această perioadă neînregistrându-se evenimente grave. Domnul prefect, Florin Constantin Humorean, are convingerea că acest lucru se datorează în cea mai mare măsură cetățenilor care au dat dovadă de bun simț și responsabilitate, motiv pentru care le mulțumește. În continuare, pentru detalierea pe aspecte specifice de activitate, dau cuvântul colegilor mei. Bună ziua, sunt agent principal de poliție Șerban Gheorghe Claudiu, purtător de cuvânt al Inspectoratului de Poliție Județean Olt. În contextul mini-vacanței și a sărbătoririi Rusalilor, polițiștii olteni s-au aflat la datorie pentru asigurarea unui climat optim de ordine și siguranță publică, fluidizarea traficului rutier și prevenirea accidentelor rutiere. În această perioadă, polițiștii au intervenit la peste 300 de evenimente, dintre care 128 fiind sesizate prin Serviciul Național Unic pentru apeluri de urgență 112. În urma activităților desfășurate, au fost aplicate 518 sancțiuni contravenționale, valoarea totală a acestora fiind de peste 160.000 de lei. Pentru abaterile constatate la regimul rutier, polițiștii au reținut 65 de permise de conducere și 23 de certificate de înmatriculare. De asemenea, au fost constatate și 51 de infracțiuni, dintre care 22 contra persoanei, 9 contra patrimoniului, 12 la regimul siguranței circulației pe drumurile publice și 8 alte infracțiuni. Astfel de activități vor fi desfășurate și în perioada următoare, motiv pentru care recomandăm cetățenilor să respecte normele privind circulația pe drumurile publice, să adopte o conduită preventivă la volan și să respecte normele de conviețuire socială. Bună ziua, sunt capitan Floricel Simona, purtător de cuvânt al Inspectoratului de Jandarmi Județean Olt. Pe parcursul acestor zile libere, jandarmii olteni au asigurat măsurile de ordine și siguranță publică, pază și protecție instituțională și pentru prevenirea și combaterea faptelor de natură antisocială, alături de celelalte forțe ale Ministerului Afacerilor Interne. Astfel că manifestările organizate cu prilejul sărbătorii Rusalilor s-au desfășurat fără incidente majore, de natură să tulbure ordinea publică, iar pentru acest lucru mulțumim astăzi tuturor celor care au participat la evenimentele din spațiul public. Efective din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Județean Olt au asigurat ordinea publică în aceste zile, cu ocazia desfășurării manifestărilor culturale, artistice și sportive, la care a fost preconizată participarea unui număr semnificativ de persoane la manifestările culturale și evenimentele artistice organizate cu prilejul sărbătorii Rusalilor în municipiul Caracal și în comunele Scrâncenata, Șoprilița, Ianca, Strejești, Brâncoveni, Dobroteasa și Izvoarele, precum și asigurarea măsurilor de ordine publică la finala Cupei României, faza județeană din municipiul Slatina. În această perioadă, atunci când au fost constatate abateri de la normele legale, jandarmii au intervenit cu operativitate. Astfel au fost aplicate 13 amenzi în valoare de 7.200 de lei și 3 avertismente pentru nerespectarea prevederii legii numărul 61 din 1991 pentru sancționarea faptelor de încălcare a unor norme de conviețuire socială, a ordinii și liniștii publice. De asemenea, au fost aplicate 3 amenzi contravenționale în valoare de 300 de lei pentru nerespectarea prevederilor legii 349 din 2002 pentru prevenirea și combaterea efectelor consumului produselor din tutun și o amendă în valoare de 300 de lei pentru nerespectarea ordonanței de urgență numărul 23 din 2008 privind pescuitul și acvacultura. Rămânem în continuare la datorie, având în vedere faptul că și astăzi sunt în desfășurare manifestări culturale artistice și apelăm la spiritul civic al cetățenilor cu recomandarea pentru participanții la evenimente să manifeste înțelegere față de măsurile luate, să adopte un comportament civilizat, să respecte indicațiile forțelor de ordine, să evite conflictele de orice natură și să anunțe cea mai apropiată patrulă de ordine publică în cazul în care sunt observate fapte de natură antisocială.
Bună ziua, sunt locotenent Alin Băsășteanu, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Olt. În perioada 11-12 iunie, peste 200 de pompieri cu autospeciale și echipamente specifice s-au aflat la datorie pentru gestionarea situațiilor de urgență care s-au produs la nivelul județului Olt. În această perioadă, pompierii militari din cadrul ISU Olt au gestionat 147 de apeluri primite prin intermediul numărului unic 112, intervenindu-se cu forțe și mijloace din dotare în 35 de situații. Echipajele SMURD au intervenit la 27 de solicitări pentru acordarea primului ajutor medical de urgență, 3 intervenții fiind la accidente rutiere. Duminică 12 iunie a fost emisă o avertizare cod portocaliu de fenomene meteo imediate, fiind preconizate averse și intensificări ale vântului pentru zona de sud a județului Olt. În urma manifestării fenomenelor meteo periculoase, s-a înregistrat o singură misiune pentru degajarea unui copac de pe carosabil. Pentru informarea populației din zona de sud a județului, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a transmis un mesaj prin intermediul aplicației RoAlert. De asemenea, au fost emise 2 atenționări cod galben de inundații pentru râurile Vedea și Olteț. Avertizarea și atenționările au fost transmise către comitetele locale pentru situații de urgență din zonele vizate și către instituțiile care fac parte din Comitetul Județean pentru Situații de Urgență. Având în vedere instabilitatea atmosferică anunțată pentru această perioadă, recomandăm populației să ia măsuri pentru curățarea șanțurilor și rigolelor de scurgere pentru facilitarea evacuării normale a apelor pluviale. În cazul creșterii debitelor pe anumite cursuri de apă, facem apel la cetățeni să nu traverseze râurile prin apă și să nu se apropie de malurile acestora. De asemenea, recomandăm cetățenilor să evite adăpostirea sau trecerea prin apropierea copacilor, stâlpilor, panourilor publicitare, construcțiilor cu elemente de arhitectură ce pot fi ușor dislocate, precum și a imobilelor aflate în construcții. Informații privind modul de comportare în cazul producerii unor fenomene meteo periculoase se pot obține prin consultarea Platformei Naționale de Pregătire pentru Situații de Urgență Fi Pregătit. Mulțumesc! Bună ziua! Sunt subinspector de poliție Ștefanoica Lavinia, purtător de cuvânt al Serviciului Teritorial al Poliției de Frontieră Olt. Având în vedere că în acest sfârșit de săptămână s-a celebrat sărbătoarea Rusalilor și totodată a debutat vacanța de vară pentru copii, la nivelul Serviciului Teritorial al Poliției de Frontieră Olt s-au menținut măsurile de adaptare atât a misiunilor, cât și a resurselor umane și materiale, astfel încât să se asigure un control eficient și operativ. Astfel, în această perioadă, efectivele Poliției de Frontieră Olt au desfășurat misiuni specifice proprii pentru supravegherea și controlul trecerii frontierei de stat, în vederea prevenirii și combaterii migrației ilegale și a infracționalității transfrontaliere, în urma cărora a fost constatată o infracțiune la regimul rutier, respectiv conducerea unui vehicul fără a deține permis de conducere, și au fost aplicate 9 sancțiuni contravenționale pentru nerespectarea prevederilor Ordonanței de Urgență numărul 23 din 2008 privind pescuitul și acvacultura. De asemenea, au fost desfășurate și misiuni în sistem integrat cu efectivele poliției și jandarmeriei în vederea menținerii unui climat de ordine și siguranță publică pe raza județului Olt. Menționăm că pe raza județului Olt funcționează un punct al Poliției de Frontieră cu atribuții de verificare a legalității trecerii frontierei de stat a mijloacelor, cât și a persoanelor care intră și ies de pe teritoriul României pe cale navală, unde este asigurată permanența. Pentru desfășurarea acestor misiuni au fost angrenate următoarele forțe și mijloace: 56 de polițiști de frontieră, 12 autoturisme și 3 embarcațiuni. Precizăm că reprezentanții Poliției de Frontieră au menținut permanent legătura cu autoritățile de frontieră din statul vecin, atât în mod direct, cât și prin Centrul Comun de Contact Giurgiu, în vederea dispunerii unor măsuri comune. În continuare, recomandăm participanților la traficul transfrontalier să utilizeze toate punctele de trecere și să verifice situația traficului prin aplicația Trafic Online, disponibilă pe pagina de internet a instituției http://www.polițiadefrontieră.ro Trafic Online, dar și la telefonul de informare al Poliției de Frontieră Române 021 95 90,
care funcționează în regim permanent. Vă mulțumesc!